Vă salut, prieteni, și bine ați venit la un nou podcast cu Micuțu. După cum v-am zis și v-am și obișnuit, în studioul nostru vin tot felul de oameni. Nu avem o limită nici de vârstă, nu avem o limită nici de idei, nu avem o limită nici de ceea ce fac acei oameni. De aceea astăzi îl am ca și invitat un tânăr om de afaceri, un tânăr care vrea de la viață mult mai mult decât poate că ne vrem noi sau poate că, cine știe, poate că unii își vor, dar nu pot, poate că unii ar vrea, dar n-ar putea, de aceea, ca să nu lungim vorba, vi-l prezint, dragii mei, pe Sergiu Buliga. Salut, Sergiu! Salutare, prieten, salutare, Micuțu! Bine ai venit la... Bine te-am găsit! La noi. Mulțumesc de invitație! Sergiu Buliga. Sergiu Buliga, cred că undeva la 99% din cei care ne privesc te și cunosc din Rădăuți. În mare parte, da? Ești rădăuțean. Rădăuțean, născut, crescut, în Rădăuți, trăit în Rădăuți. Bine, trăit până la un punct. Ok. În care o să povestim pe parcurs. Ca să-i facem pe toți să înțeleagă de ce Sergiu Buliga, am să vreau să ne spui și nouă, Sergiu, cum îi întreb pe majoritatea celor ce îmi calcă pragul în acest studio, cine este acest tânăr Sergiu Buliga? De la începuturile tale și până în ziua de astăzi, bine, dar nu trecem direct de la început până în ziua de astăzi, vor fi câteva etape pe care le luăm pe rând. Corect. Să le descoasem, să facem o povestioară frumoasă pentru seara asta. Ok. Sergiu Buliga este un tânăr, azi, așa. Sunt un rădăuțean crescut pe zona Tolocii, să zic, adică nu-i nici Tolocii, nu-i nici undeva pe Georgenescu, între Toloacă și strada Putnei. Am copilărit acolo, am copilărit fiind în zona de mijloc, să zic așa, am copilărit și cu cei de pe Putnei și cu cei de pe Toloacă, făcând școală la Generală 2, grădinița, școala la Generală 2. Îți dai seama că adică să-i zicem cartier, că pe vremea aia nu era cartier, era... Ai amintiri frumoase de la școală? Îți dai seama. 2, bănuiesc că... Școala 2 a fost în top tot timpul. Și dacă ai pe cineva care îi poți aminti, băieți, prieteni, colegi de tăi cu care ai făcut școala, care sunt și în ziua de astăzi... Sunt, mulți majoritatea sunt plecați, doar pot să număr pe degete, cred că sunt vreo 5-6 care au mai rămas în țară. Majoritatea au plecat, din păcate, pentru că, după cum bine știm, majoritatea tinerilor pleacă și se stabilesc prin alte țări. Asta e foarte trist. Părerea mea, știi cum e? E doar o părere. Dar, într-adevăr, e foarte trist că tinerii noștri pleacă și nu rămân acasă, nu încearcă acasă să facă ceva, știi? Și nici nu au curaj, nici nu îi ajută. Să zicem, și statul trebuie să-i ajute puțin, știi? Să stea acasă, ținând cont că ajungi la o vârstă, ajungi să ai o familie, ajungi să... intri în societate, în pâinea societății. Pe cine ai avut învățător la școală? Doamna învățătoare, nu, Cucu a fost educatoarea. Doamna învățătoare, știu că stătea în blocul Turn. Mergeam cu Colinda la ea. Am înțeles. Da, Moisiuc. Doamna Moisiuc. Da. Doamna Moisiuc. Apoi pe doamna dirigent am avut-o la clasele 5-8, pe doamna Cuciureanu. Nu știu dacă mai trăiește, n-am mai păstrat legătura. Fiindcă și eu am fost plecat la rândul meu, dar o să revenim. Și îți dai seama, s-au rupt relațiile. Am înțeles. La liceu? La liceu, am făcut la liceu agricol, am început, după care, din păcate, știi cum era agricolul, așa, am nimerit în clasa de mecanici, profilul mecanic de la Școala de Arte și Meserii, că atunci era tranziția aia între... cum a făcut ministerul cu Școala de Arte și Meserii, și am căzut la profilul mecanic. Bine, mi-am dorit profilul mecanic deoarece, stând în zona Tolocii, lângă un mare mecanic pe acea vreme, Ticu Colibaba, multă lume îl cunoaște, mai ales cei din generația veche, era singurul mecanic foarte aglomerat, să zic așa. Ai crescut între motoare. Da, și am crescut între mașini, între motoare, pe vremea aia Dacia și Cobra, Mercedes-urile astea, Cobra și toate, să le zic așa, erau, îți dai seama, te băgai acolo în motor, ți se părea ceva wow, chiar dacă îl priveai. Da. Și, da. Deci liceu agricol
Așa. Câți După care clasa noastră s-a desființat din anumite motive. Directorul spunea că noi eram prea rebeli. Din părerea mea era că profesorii erau prea depășiți, din punctul meu de vedere, nu erau actualizați cu noile generații, noua generație și noile generații care acum, bineînțeles, mulți se plâng de ele Domine. și domină, bineînțeles, adică trebuie totuși să te actualizezi oarecum, să-ți actualizezi mereu, următoarea generație vine mult mai altfel față de ceea ce a fost. Și s-a fost desființat, cumva ne-am împrăștiat, am continuat la Vicov, la Ion Nistor, l-am terminat, am dat bacul, l-am luat și m-am gândit să mă înscriu la o facultate. Adică n-ai stat degeaba, ai făcut școală, că așa era pe vremea aia, trebuia școală. Da, în același timp, da, erau alte timpuri, pot să spun. Erau timpuri mult mai diferite față de acum. Nu avea atâtea oportunități, nu avea atâtea condiții, să zic așa. Acum ai condiții, înainte erau mult mai grele condițiile față de acum. Cum e și acum, n-ai carte, n-ai parte. Așa era. Să știi că da și nu. Acum depinde. Dacă vrei să mergi pe un domeniu profesional, cum ar fi doctorat, partea de medicină, partea de avocatură, procuratură și așa mai departe, într-adevăr îți trebuie carte. Dacă vrei să mergi pe partea de meserie, cartea nu te influențează foarte mult. Trebuie doar să fii, adică să-ți placă domeniul în care ești și să munci, adică să faci din dragoste, din pasiune să vezi că faci performanță. Adică să pui suflet Cu puțin, în tot da, ceea pui ce suflet exact. Dacă îți place domeniul în care lucrezi, egal, că e mecanic, că e zidar, că e faci. orice, Cu dacă suflet faci treaba. îți place și ai afinitate către acel domeniu, nu există. Ce ai făcut după liceu, Sergiu? Măi, după liceu, ca orice tânăr, cum spuneam, am ajuns da, a trebuit să plec în străinătate, pentru că în țară, bineînțeles, fiind și dintr-o familie modestă, să zic, o familie normală, toți eram modești, nu exista ca acum fiul lui X sau fiul lui Y. Toți eram la fel, toți ne bucuram de o bicicletă, toți ne bucuram de orice, de o bomboană, de o caramică. Acum sunt alte timpuri, da, alte vremuri. Corect. Da, trebuie să iau și eu calea asta a exodului, să zic așa, calea asta dureroasă. A exilului. Exilat din România. Da, am plecat și vreun an jumătate am petrecut-o prin Italia. Eram într-o zonă de graniță, să zic așa, într-un sătuc, Castiglione stăteam, dar eram la 5 km de Treviso și nu mai știu cât de Trieste. Dar eram chiar într-un colț acolo, știi? Și mergeam la lucru cumva, mergeam la vreo 5 km distanță și eram în Trieste. Lucram în Trieste, stăteam cumva în Padova sau ceva de genul, zona aia, nu mai știu exact, pentru că era, îți dai seama, au trecut mulți ani de atunci. La granița cu Austria. Nu, da, la granița cu Austria, dar nu, după Veneția, adică mergi, întâi ai Veneția, după care ai Padova, Udine-Padova, Da. coboram în Udine, deci treceam de Padova, ajungeam în Udine, coboram în autocar, așteptam să vină să mă ia mașină, mai mergeam încă 2 ore până ajungeam în acel sătuc. Am înțeles. Ca orice român, bineînțeles. Corect. Așa. Și acolo ce ai lucrat? Ce ai făcut? Am lucrat să zicem așa, din întâmplare am lucrat în domeniul mobilei. Venea mobilă din România, făcută în fabricile românești, nu știu exact unde, cu lacuri și lacurile toate se cumpărau de undeva de la Timișoara. Da? Și doar le lăcuiam, le pregăteam, le lăcuiam și pleca în Rusia. Se spăiau cu aur, se făceau niște mobile de alea. Foarte interesant. Adică mobila noastră românească pleca în Italia la vopsit, lăcuit, așa, Punea o ștampilă cu se polișa și apoi exact se punea ștampilă cu Italia și pleca direct Rusia, vinea, În loc să meargă direct România-Rusia, mergea Italia-Rusia, da. Foarte interesant comerțul ăsta. Traseul, da. Da, și traseul și vreau să zic că totul era românesc, inclusiv forța de muncă era doar un italian care era șeful și restul eram vreo 6 români. Da, Toți din zonă, o parte, unul cred că din Rădăuți, Marius, nu mai știu cum îl cheamă, Marius, așa, și restul băieților erau din Clit. Și am rămas cu băieții din Clit, încă am rămas în relații bune, ținem legătura când vin în țară, ne întâlnim, bem cafele, râdem, glumim, stăm la un șpriț, la un grătar. Din Italia ai venit acasă? Am venit acasă, da,
Și apoi am plecat cu un prieten în Germania. Știi tu la vremea. Germania ca noastră. Da, erau vremuri 2009, 2010, 2009, 2010 atunci. Am plecat în Germania. Practic m-am dus pentru 2 săptămâni să înlocuiesc un român care lucra într-un autohouse. Nu știam la ce mă duc. N-am avut habar. Și am nimerit în BMW, în autohouse BMW. Am înlocuit acel român 2 săptămâni, din care s-au transformat în 5 ani. Din acel autohouse au venit cei de la Porsche, de la o altă firmă care cumva a cumpărat firma noastră, pentru că au prins contract cu Porsche și avea nevoie de forță de muncă foarte bună. Și eram câțiva români foarte buni în acea firmă. Ce făceai acolo? Polișam tot ceea ce fac azi. Am înțeles. Acolo am început să mă specializez. Acolo am început, acolo Deci, efectiv, tu ai am început- descoperit că îmi place acest domeniu, mai nou îi se zice detailing. E o cosmetică foarte profesională, la un alt nivel față de ceea ce am cunoscut noi vreodată sau a fost. În moment ce ai zis că ai lucrat la autohouse-ul BMW, îți dai seama că nu se făceau cărpeli. Nu, dar nu există, nu există. Și apoi ne-a cumpărat cei de la Porsche, ne-a preluat și am lucrat o perioadă pentru Porsche. A ajuns un șef rus pe acolo să fie un rus șef în care eu fiind mai piperat nu m-am înțeles deloc, adică nu suportam eu ordinele de la un om care habar n-avea ce cu el și nu știa ce înseamnă meseria. Și dintr-un conflict așa spontan, fiind eu având și o vârstă foarte fragedă, îți dai seama că am renunțat pur și simplu. Am zis că Ai nu mă pățit. interesează. Mi-am dat demisia, pur și simplu nu le venea a crede. Se rugau de mine o săptămână, m-au întârziat cu banii să... Ai pățit și tu exact cum am pățit eu când am plecat de la serviciul de ambulanță privat unde am lucrat eu. A venit cineva care nici măcar atestat de ambulanță el n-avea și m-a învățat să pun pacientul pe targă. știi? Da, adică îți dai seama. Adică mi s-a părut foarte... Adică după ani de zile de experiență vine unul care... Na, unul oarecare din punctul meu de vedere. Odată ce nu ai cunoștințe în domeniu, nu are rost să te baci. Știi cum spuneai tu? Habar n-ai să pui un pacient pe o targă, te dai tu acum cu coș. Corect. Știi cum e? Așa, mi-a plăcut domeniul, l-am învățat. Am fost pasionat de acest domeniu. Mi se părea ceva wow. În primul rând, scule. Eu am o afinitate către scule noi, către inovație, către tehnologizare, știi? Și mi s-a părut ceva wow, știi? Ajuns acolo noi de la Daci, de la Golf 2, Golf 3, Cobra. Îți dai seama, ajuns într-un autohouse cu mașini stock. Erau și noi și second, dar second știm cum vine, știm, la 3 ani ele second în Germania cu 40-50 de mii, 100 de mii de kilometri. Vine refăcute total, puse în vitrină și revândute. Da, am înțeles. Bun. Reservisate total. Exact plecat- conceptul. Ai plecat din Germania, te-ai întors acasă. Da, m-am întors prin 2016 în acasă. Am lucrat pentru Mercedes. Și pentru că ți-am spus, am plecat, nu am mai stat cu cei de la... Nu am stat eu sunt tranșant. Dacă am spus alb, alb îmi rămâne. Dacă am spus negru, negru îmi rămâne. Și am plecat, cum ți-am spus, nu le-a venit a crede că plec. Am plecat, în primul rând mi-am luat un concediu, am venit înapoi în țară. Știi că orice lucru, românul când e în străinătate, prima lui dorință e să meargă acasă. Nu există român în străinătate care să nu aibă dor de casă. Oricât s-ar minți, orice ar spune mulți, știi că în perioada când eram în Italia, mulți vorbeau urât la adresa României, că România nu știu cum. Așa erau unii, știi, dar nu toți sunt așa. Dar să știi că și acei oameni își doreau să ajungă acasă, știi? Cuvântul acasă pentru mine cred că înseamnă paradis. Deci nu există ceva mai presus decât acasă. Tot timpul a fost așa un... Ai venit acasă, te-ai relaxat. Corect. ți-ai M-am așezat relaxat vreo 3, gândurile. 4, 5, 6 luni și nu mai știu cât am stat. Așa. Și m-a sunat tot un prieten din Germania să-mi zică: hai mă înapoi în Germania, ce faci în țară? Și nu mai știu exact ce făceam. Să mă gândesc bine, știu că ceva, tot așa, am lucrat. Gata, mi-am amintit. Lucram la Gălănești, m-am angajat la Gălănești, la Peco, la domnul Lucian. Așa. Nu am fost tare încântat. În primul rând, nici programul nu era un program de om, deci în 24 de ore, 48, nu mi se părea un program, adică era prea obositor.
Și am stat o lună jumate, nu m-am încadrat. Am zis, nu-i pentru mine. Și tot mă suna prietenul ăsta din Germania, ai mă în Germania. Stat așa și m-am gândit, am zis, mă, dă să-i fac o surpriză. Și aveam un prieten care făcea transport, am suit cu el în buz, l-am sunat, mergi în Germania, dar hai că vin și eu. Și m-am dus și m-am angajat la UPS, el lucra la UPS l-am împărțit colete, cum e fan curierul. Am lucrat vreo 3 luni de zile, într-adevăr, nici domeniul ăla nu era pentru mine, adică îmi place șoferia, iubesc șoferia, mergeam înainte în Germania, veneam fără somn, fără, dar nu m-a încântat. Și m-am întors înapoi în Autohaus, Unde? la Mercedes, în Freiburg. Altă firmă, altă mamă. Altă mamă, da, am circulat puțin prin Germania, am fost când în Stuttgart, am început în Heilbronn, apoi în Stuttgart, Hannover și am coborât în Freiburg. Am înțeles. Și la ăștia, la Mercedes, cât ai... Am mai stat o perioadă și... Făceai aceeași treabă care ai făcut-o și la BMW și la Porsche. Automat. Aceeași treabă se face, numai că diferența era la Porsche, erau alte standarde. Da, îți intra mașina, o făceai tot pe... Deci sunt cam standardul care este azi, știi? Deci standard foarte ridicat. Știi? La Mercedes BMW era o mai păcăleai, nu era chiar așa strict, dar Porsche, când spuneai Porsche, în Germania, inclusiv băga mașina într-o hală și avea plin de reflectoare de alea foarte puternice și când le deschidea, inclusiv o scamă o vedea. Și pentru aia ți întorcea mașina. Nu exista compromis. Pentru aia ți-o dădea retur și trebuia să o refaci. Ori o faci cum te zic, ori o faci Da, aveai normă, nu lucrai așa că aveai tu chef să lucrezi când și când. Da, aveai normă, adică era program, așa, dar nu aveai timp să fumezi, să stai la râs, la glume cu colegii sau altele. Treaba ta era treaba ta, îți făceai treaba, nu avea nimeni treabă cu tine. Dar erau foarte stricți. Foarte stricți la calitate. Aici înseamnă că ai învățat ce înseamnă disciplina. Exact, da, asta m-a format pe mine. Adică anii mei de formare au fost cât în Italia, pentru că lucram cu o mobilă foarte scumpă acum, sincer să fim. Gândește că a plecat în 2 tiruri și mobila doar ceea ce a făcut șeful, ce am făcut noi în momentul ăla cu spoit, cu aur, cu tot felul de sculpturi în mobila aia. Era doar vopsitul ăla ce am făcut peste 200 și de mii de euro la vremea aia, 2008, prin anii aia. În momentul în care Italia și toată lumea era în criză. Ține minte bine, ții minte și tu criza din 2007-2008. Da. Adică Europa... Clar, Rusia era... Europa era în criză din 2007-2006, la final 2007. Și noi am simțit târziu criza, în 2008-2009. Exact. Și noi cei clasa de jos niciodată nu o să simțim criza, dar clasa de sus a simțit-o, adică cei care erau pe cai mari au simțit-o. Cum și acum, ceea ce se întâmplă asta. Boierii și acum o simt, adică din păcate o simțim toți criza asta e mult mai... S-a întors Sergiu acasă. Da, m-am întors acasă. Cum m-am întors acasă? Stat eu așa și m-am gândit, am zis, am fost cu un prieten acolo, așa, nu mai era, nu știu, îmi doream să vin acasă, știi, era sentimentul ăla de acasă. Și să mă întorc acasă. Și atât a fost. M-am întors acasă. Din ce știu eu, din informațiile pe care le-am cules, de pe surse, nu spun la cine, așa, administrez în momentul de față societatea Nordside Auto. Da. Eu am creat-o. Eu sunt creatorul, da. Creator. Ok. Totul de la zero. Sergiu. Conceptul e nemțesc, creatorul e românesc. Ia povestește și nouă ce faci tu în această societate. Da, vreau să povestesc începutul, cum am început și acesta așa. Da, m-am întors acasă, fiind prieten cu doctorul Mateiciuc, Mihai, cel cu pasionatul de off-road. Ții minte, era off-road Rădăuț, Mițu, corect, toată lumea îl cunoaște pe Mițu. Da, avea să zic așa, o bucată de hală închiriată acolo la Munca Invalizilor. Și acolo am început. Și încet, lumea nu cunoștea în acele momente, nu cunoștea ce înseamnă acest domeniu. Știi? A fost o noutate pentru piața românească, o inovație oarecum. Pentru că așa a fost. Mai exact ce făceai? Tot ce înseamnă parte de polișat,
curățat interioare, curățat cu abur, polișat display-uri la navigații, polișat mahon, aplicat de tratamente ceramice, ceea ce azi, într-adevăr, sunt în trend. Dar în 2016 nimeni nu cunoștea. Deci prima mașină când am polișat-o se uitau toți la ea și zicea, asta e de vânzare, asta e vopsită, ai făcut-o de vânzare, ai vopsit-o proaspăt, adică încă nu înțelegeau conceptul, nici măcar nu știau ce fac. Veneau mulți doar să vadă exact care e procedura și să se convingă că eu nu mint. Pur și simplu. Adică ai venit cu ceva nou, Ceva nou. uimit, ceva ce într-un fel a și speriat. Da, adică a fost ceva Speriat în sensul frumos, da, corect. Da, adică nu era cunoscut domeniul. Apoi primii ani a fost, da, și la tot ce înseamnă domeniul de cosmetică, detailing-ul ăsta la nivel superior. Da, din păcate a fost, primii 2-3 ani a fost ani de chin. Ani de, să zic așa, de muncă groaznică, în condițiile în care nu aveai produsele nemțești. Îți dai seama, eu veneam cu un standard cu produse, în România găseai numai prostii, nici măcar nu era cunoscut domeniul și nimeni nu aducea produse pentru așa. În țară eram vreo 10 sau 15 băieți în toată țara, așa, majoritatea erau pe București, Cluj, Brașov și Sibiu. Așa. Asta era 2016-2017. Atâtea ateliere erau așa. Apoi m-am mutat la Marginea, am închiriat un spațiu la Marginea, la Altium. Am stat vreo 3 ani acolo. Tot aceeași chestii. Tot aceeași chestii, da, am amenajat atelierul foarte frumos, cu lumini, tot același stil care este și azi. Am înțeles. Hai să mă găsești pe pagina de Facebook, ai văzut în mare cum arată. Întrebarea mea, știi, legat de locurile unde ai lucrat tu și așa, să înțeleagă, vreau să fac pe toți să înțeleagă. Spuneai la început că tu ești omul căruia îi place să se alinieze cu tehnologia, ba chiar să fii cu un pas înainte ei. Corect. În limita bunului simț, pentru că în ziua de azi nu mai ții pasul cu tehnologia. Tehnologia a plecat în alt... În limita bunului simț și în limita posibilităților financiare, că e clar. Corect. un business care necesită cheltuieli. Și necesită foarte mult. Bănuiesc că la tine în hală stăm foarte bine pe aparatură, nu? Da. Așa. Tot ce înseamnă scule profesionale. N-ai să găsești. Dezvolta puțin, adică să înțeleagă, vreau să... Lucrez doar cu scule, de exemplu, partea de mașini de polișat Flex, da? Sunt top, deci în Germania am început când lucram. Firma Flex nu era chiar atât de, cum să zic eu ție, de cunoscută și atât de căutată, nu pentru că era rea, ci pentru că Makita a prins mult mai bine la piață. Și lucram cu Makita de alea mari, tip Picamer, le ziceam eu. Dacă ții minte, flexurile alea imense, mari de Makita, avea 6 kg, enorm de grele. Ce, când polișai o zi întreagă cu o mașină de aia de... Nu mai duceai lingura la gură. Nu o duceai, dar îți dai seama că îți spui că erai culturist, nu altceva. Ei, și a apărut flexurile la vreo 2 kg, foarte compacte, foarte frumos de lucrat. Și aici am o amintire în Germania. Și au venit cei de la Flex să ne prezinte noile mașini. Cu asta pot să spun că a fost boom-ul firmei Flex, a explodat în vânzări și pot să spun că într-adevăr s-a așezat pe piață foarte bine peste multe firme. La noi mulți nu cunosc firmele, dar știi, dacă aude la un vecin că Rupes, aude că Devalt, știi, dar nu caută și de desubt. Flexul normal Flexul e firma mamă care a conceput Flexul. De asta se și numește Flex. Da. Da. Și trecând peste, a venit cu mașinuța care și în ziua de azi are aceeași formă compactă, foarte frumos de utilizat, foarte bună, foarte puternică. Și cum lucram cu acea mașină, îți dai seama, acel Picamer, pot să-i spun, știi, ni l-a prezentat, m-a impresionat. Și zic șefului, neamțului, că era neamț, vreau să lucrez cu mașina asta, vreau să-mi cumperi mașina asta, să lucrez cu ea. Și a zis că nu, până nu se strică mașinile vechi, Picamerele. Și m-am uitat așa la el, am luat acel Flex, l-am pus pe un BMW, pe un X5 făceam,
l-am pus pe deasupra, pe cupolă, am luat cablul, l-am dat după picior și am zis serios, am zis ok, aștept să se strice și am tras piciorul cu cablu. Când s-a bubuit de pământ, s-a crăpat, am făcut o zob. Îi zic, acum trebuie să-mi cumperi mașină, s-a spart. Și vreau să zic că, într-adevăr, a vrut să mă penalizeze. A vrut să mă penalizeze, a fost un mega scandal, dar eu mi-am obținut jucăria. Exact. A fost, deci ceilalți au înlemnit, îți dai seama, și era și un italian, era un spaniol și restul eram români, vreo 5 români. Și acum lucrezi doar cu Flex. Lucrez doar cu Flex, tot ce înseamnă parte de... Așa. Am înțeles. De exemplu... Și singura mașinuță hibrid Rupes, adică pentru trimuri, pentru display-uri. Lucrez cu o mașinuță foarte fină, foarte mică, într-adevăr, și aia a fost o inovație pentru firma Rupes. Am înțeles. Acum, într-adevăr, toate firmele s-au aliniat și au adus Bun, de exemplu, progresul. eu vin la tine cu mașina mea și am pe mașină, pe exterior, am zgârieturi. Da? Să spunem zgârieturi care nu, din punctul tău de vedere ca și specialist, nu necesită vopsire și le poți scoate prin polish. Da? Ca oamenii să înțeleagă, să-i facem pe toți să înțeleagă ce înseamnă acest polish, ce poate acoperi acest polish, cu ce materiale lucrezi, mai bine. Așa. Lucrez cu tot ce înseamnă nemțesc, lucrez. Că eu am rămas setat pe nemți. Într-adevăr, calitatea nu se compară, calitatea nemțească, cu alte calități, cum ar fi italian, eu știu, polon și așa mai departe. Din punctul meu de vedere, momentan lucrez cu brandul Nanolex, un brand foarte ok. Mai sunt și alte produse adiacente de la Coxemi. În Germania lucram cu Coxemi. Era foarte ok, foarte bun, foarte accesibil, dar la ora actuală mi se par un pic depășite unele produse, altele încă le folosesc. Sunt foarte bune. Mai am câteva produse așa la unele operațiuni care le folosesc de la alte branduri. Nu seta doar pe brandul ăsta că e cel mai bun. Într-adevăr este un brand foarte bun, foarte premium, dar mai sunt și produse care compensează. Adică au unele branduri, au unele produse foarte bune, adică care mie îmi plac mult mai mult. Adică sunt... Am înțeles. Deci îți aduci în mașina tu ne-o dai ca și cum ar fi revopsită. Ca nouă. Ca nouă. Ca din showroom. Când o aduci la mine, când o iei, trebuie să o iei ca din showroom. Voi vedea, nu voi convinge de chestia asta. Corect. Bun. Te aștept. Trecem la partea de interior. Nu, hai să luăm lucru cu exteriorul. Exteriorul nu-i doar... hai să-ți povestesc. Partea de exterior, procesul de polișare, să zic așa, de detailing exterior, e un proces mult mai lung față de ceea ce pare sau ceea ce vedem în poze sau în unele videouri. Știi că în video tragi câteva cadre, mașina ai, înțelegi tu, mai ales dacă ai și luminile care trebuie, îți ia ochii, te dă pe spate. Ideea e că trebuie spălată. Mașina de la spălat începe tot. Da? Spălat, decontaminat. Etapă pe etapă trebuie să o luăm, știi? Apoi vine polișată, uscată, izolate, toate ce înseamnă cheiere. Tu efectiv o desfaci? Nu o desfac, o pregătesc. Bun, asta la exterior. Interiorul vine desfăcut. Am înțeles. Exteriorul se desface doar când vrei să colantezi, să pui folie, să schimbi culoarea. Faci și chestia asta? Momentan încă nu. Aș putea face, problema e că forța de muncă de la noi, din păcate, iar ne lovim de aceeași birocrație și același sistem. Forța de muncă de la noi a plecat unde ai fost și tu. Toți sunt plecați. A plecat în Germania și în Italia și în Franța, și în Anglia și am... Da, și o parte din membrii familiei mele sunt plecați și... E clar. În fine, bun. Hai să lăsăm tristețea deoparte. Da, corect. Hai să revenim la lucruri frumoase corect. Și... Da. Bun. Deci, exteriorul. Exteriorul este un procedeu mult mai lung față de ceea ce vedem sau ceea ce cred mulți. Mulți cred că ai luat un pic de pastă pe un burete, ai pus pe un flex oarecare, ai mânjit mașina, ai dat așa și gata. Nu. Total eronat. E un procedeu de la spălare, vine decontaminare chimică, decontaminare manuală, iar clătire, spălare, uscare, izolare plastic, tot ce înseamnă cheider, plastic, așa. Elemente, de exemplu, sunt unele elemente care sunt revopsite, trebuie să știi, adică sunt și aparate de măsură, dar după ce prinzi experiență și te uiți la o mașină, știi, ca și cum ai avea raze X, ai scanat-o și știi despre ce e vorba. Îți dai seama unde lacul e subțire, unde trebuie să lucrezi mai cu grijă,
și așa mai departe. După care te apuci de procedeul de polișat pentru a elimina zgrieturile din lac, elimini zgrieturile, apoi urmează finisarea lacului ca să nu aibă holograme și toate acele umbre, dacă știi Da. cum iese la meseriaș. Noi avem foarte mulți meseriași în România, ei știu de pe TikTok. Înainte era YouTube, acum e TikTok mai nou. Băi, Așa. e meseriaș om. E meseriașe. Ele. Așa. Ele. Da, corect, ele. Da, nu vreau să facă, adică nu vreau, într-adevăr, din punctul meu de vedere, cei care ar vrea să facă lucru ar trebui în primul rând să caute un atelier specializat, să meargă să învețe, să vadă cam ce înseamnă, ce muncă colosală este în spate, știi, înainte să apuce să facă tâmpenii. Sau sunt care chiar strică elementele mașinii și vin clienții nemulțumiți, zic, domnule, uite, am fost și... Dar nu mai pot să fac, sunt momente în care eu nu mai pot, nu mai pot reface elementul și aia trebuie să-l trimit la vopsitorie. Am finisat. Finisăm lacul, da? După finisat aplicăm o protecție. Este o protecție sealant, sealant însemnând o ceară, da? Noi avem foarte multe cuvinte împrumutate, nu mai avem cuvinte românești, cum nu mai avem nici mai nimic românesc. Așa. Suntem doar români cu numele. Așa, din păcate. Și apoi, iar trebuie să degresăm caroseria cu un produs pe bază de alcool. Așa, este un produs, eu nu cumpăr alcool izopropilic cum fac majoritatea și îl diluează cu apă, pentru că nu știi diluția care o faci. Și chiar dacă ai nimerit cât de cât diluția, eu sunt genul de om, dacă ăsta e produsul creat pentru asta, ăsta îl folosești, cu asta basta, nu mai bate eu capul, da. Corect. La ce să muncesc în plus, pe când pot să le iau direct, își face treaba cum trebuie, mie mi-a dat rezultatul perfect. Eu dacă iau și diluez alcoolul, da? Și îl diluez prea mult, nu-și face treaba. Îl diluez prea puțin, iar nu-și face treaba, știi? Dacă e prea mult arde, dacă e prea puțin nu dă randament. Și atunci ce am făcut? Pierd timpul. Iar pentru mine timpul, știi cum e foarte important. Exact cum spuneam, și clientul în același timp, mie îmi place să onorez comenzile, adică dacă clientul l-am programat azi îmi intră clientul, prefer să stau seara până la 2 noaptea, să finizez o lucrare și apoi a doua care e programată să vină la termen, predă clientul mașina și să eu predau la termen. Asta e ceea ce am învățat tot în Germania și conceptul nemțesc. Din păcate mai am, într-adevăr, acum am un ajutor. Consider că trebuie să investim în tineri. Am o fată, face liceu. Am luat-o de la liceu de la industrial. Practica o face la mine. Și vreau să zic că e o fată superbă. Face tot ce trebuie, adică are 3 ani. Am descoperit-o prin fratele ei, el fiind mecanic. Mi-a zis că surorii lui îi place să bibilească mașina. Dacă nu aș fi dispus să o iau pe lângă mine să se uite. Și am spus, dacă vrea, n-am nimic împotrivă. Și așa am descoperit că ea nu că îi place, ea chiar face. Și chiar are o atenție maximă din punctul ăsta de vedere. Mai greșește, fiecare mai greșim, adică omenește. Nemții au o vorbă, cine nu muncește nu greșește. Fiecare greșim, până la urmă știi cum e. Nu avem cum să fim perfecți, pentru că într-o zi ori suntem prea obosiți, avem și zile când suntem obosiți sau suntem bolnavi sau știi, și chiar dacă nu arătăm noi momentul ăla de slăbiciune și automat, într-adevăr, se regăsește undeva minusul. Corect. Dar asta nu e o problemă, se reface, totul se reface. Am așa. degresat-o. Și așa, da, am degresat-o, am aplicat protecția, o lăsăm așa și când îi predăm lucrarea clientului, o predăm ca din vitrină. Stai puțin. Exterior. Da. Interiorul. Îți dau un exemplu. Dar vreau să revin la fată, să termin cu fata și apoi să continuăm, da? Așa. Nu. Așa, apoi ea face liceu la industrial, cred că la mecatronică. Nu-i domeniul pe inima ei îi place chestia asta de înfrumusețare auto și lucrează, inclusiv partea de polișări, adică lucrurile mărunte le face, știi? Și ăsta e un plus, pentru că ia în timp și chiar îmi place să investesc și îmi doresc să investesc și dacă pot, poate prin podcastul ăsta să se uite și alți oameni care au un mic business, chiar îi încurajez să investească în tineri
să ia de la vârste fragede, pentru că nu toți sunt copii pierduți. Mulți sunt pierduți, alții nu sunt și chiar au potențial, într-adevăr. Și pentru în același timp să-i motivăm în același timp să rămână aici, știi? Știi cum, eu din punctul meu de vedere, acum am fost și eu puțin plecat pe afară câțiva anișori acolo. Eu știu așa, dacă unui tânăr îi faci un calcul matematic simplu și îi explici că banii pe care îi câștigă afară îi poate câștiga și la tine, scutind chirii, scutind mâncare făcută la ragază în fugă sau așa, băi, ești acasă. Te ajută mama, te ajută tata cu mâncare, te duce aia. Deci, asta e avantajul de aici, dar e. românul nu înțelege, știi cum e? Românul din cauza că, adică, hai să spun o chestie, nu că românul, noi români am fost un popor foarte asuprit, din punctul meu de vedere. Și migrator, și nu pentru că am vrut noi, ci pentru că așa e clasa asta politică în care, totuși, știi cum e, nu viața, știi cum e, noi nici nu contribuim în zona politică, da? Corect. Ca tineri și noi nu facem nimic pur și simplu, sunt mulți care nu fac nimic, știi? Ei zic, băi, uite ce tristă e viața de el nu face nimic. El vrea doar să se pună, să doarmă, să trezească, poate un ajutor social sau lasă că îl întreține mama, îl întreține tata, îi dă bani de așa, nu plătește o chirie, nu nimic, e liniștit, îl chem la muncă, zice, la 9, boss, eu la 9 dorm, stau un pic la 10, mă trezesc. Până îmi beau cafea, da, stai. Poate pe la 12 unul vieți, da, te ajută o oră. Exact. Corect. Asta e problema, bun, știi? Dar totuși, știi, acolo pleacă iar la educație, exact, și ajungem aici, la copiii noștri care așa. Și investind în ei, deci am mai încercat și cu alți tineri, nu am, știi cum e, trebuie să-i selectezi. Trebuie să-ți dorești în primul rând trebuie să-ți dorești, dar trebuie să-l selectezi, să-l vezi pentru fiecare, pentru ce-i făcut. Nu poți să-l pui pe un zidar să fie ceasornicar, înțelegi? Niciodată. Dacă un copil îi place să zidească, îi place să văruiască, nu ai cum, deci tu pe aia trebuie să-l încurajezi, știi? Iar dacă unul îi place mecanica, motoarele, nu știu, electronica, electromagnetica, robotica și așa mai departe, trebuie să-l încurajezi exact pe acel domeniu. Nu știu, nu are rost să-l chinui cu facultăți înalte și cu rupt Adidas și la urmă, știi cum e, el tot shawarma vinde, știi? Din păcate asta e adevărul. Corect, real. Deci domnișoara este o domnișorică care își dorește cu adevărat și face treabă foarte bună. Și eu îmi doresc și sper pe viitor să mai găsesc încă alți tineri să-i descoper. Mult timp de acum încolo. Ea zice că rămâne, acum știi cum e. Eu îmi doresc lucrul ăsta și are asigurat viitorul dacă vrea să rămână în țară. Ok. Ne întoarcem la mașini. Da. Bun. Să spunem că eu vin la tine cu interiorul mașinii mele devastat de o gașcă de 3 copii. Eu nu am tapiserie din piele, am o tapiserie normală, clasică, da? Da. Și am o pată, 2 de la niște cacao cu lapte, de la un suculeț alea, de la un... Asta e un caz fericit când vine o mașină cu asemenea chestii. Crede-mă că vine cu ciocolată, gume, bomboane... Da, vine demontată. Tu prin ceea ce ai tu, deci vorbim aici... Tot ce înseamnă produse și scule. Asta vreau să facem toți. Doar unde materialul îi ars, îi deteriorat, aia nu mai ai ce să-i faci, automat trebuie schimba materialul. Dar legat de ceea ce știi inclusiv pete de ulei sunt multe care ies. Sau, știi, mecanicii noștri meseriașii au boala să pună mâna plină de vaselină pe stâlpi, știi? Inclusiv petele alea le scot cu produsele care le am. Foarte tare, foarte tare. Bun. Adică e o chestie care, sincer, din punctul meu de vedere, vaselina este, cred că e un cum se cheamă, un dăunător la tot ce înseamnă, mai ales material alb, pentru că tot ce înseamnă la plafon și partea de stâlpi alb. Bun, vine omul la tine și îți cere inclusiv retapizăm plafoane, colaborez cu un băiat, un prieten foarte bun, ți-l luăm, ți-l demontăm, luăm mașina, demontăm atâta, mașina stă la noi câteva ore cât îți demontăm plafonul și câteva ore când te chem să-ți montezi plafonul. Lucrez cu materiale premium, culoarea standard, sau dacă ai preferințe, atunci îți facem ceea ce dorești tu. Contra cost, știi cum e? Contra cost totul se poate. Clientul nostru, stăpânul nostru. Tot timpul. Bravo. Și respectul meu față de client a fost tot timpul maxim. Deci luăm mașina, o demontăm tot interiorul demontăm. Scaune,
tot ce... Mochetă, scoatem, Da, mai tot sunt unele aranjăm. mașini care au probleme, știi, cu turela, Da, în general Tiguanul, da. meseriaș și tot așa, pentru că sunt meseriași, adică nu vreau să-i detest, dar știi cum e, nu vor oamenii să se specializeze. Asta e marea Am problemă la noi. înțeles. Nu e o problemă pentru că Sunt a greșit. meseriași cu ghilimele de rigoare Da, și meseriași așa, adevărați. nu vor să Scurt. se specializeze. Nu e Ca nimic peste greșit. tot. Băi, îmi place domeniul. Bă, mă duc să mă specializez. Asta nu e o problemă, înțelegi? Dar când fac eu de capul meu, iar nu-i bun, știi? Și multe turanuri, știi, bagă pistolul pe canalele de scurgere, el e făcut din tubulatură și îi scoate, o demufează și în momentul ăla toată apa îți scurge la podul pedaler și atunci trebuie să demontezi totul până la tablă, inclusiv consolă, tot la bord, podul de pedaler, mochetă, tot scoți afară. Scoți vreo 2 gălezi de apă, chiar am multe, dacă cauți pe pagina mea de Facebook, vezi în care chiar era într-o mașină vreo 20 de litri de apă. Da. Da. Și vine scoasă, așa, uscată, pâsla, dacă se poate face ceva din ea, ok, dacă nu, căutăm alta la dezmembrări, punem o pâslă nouă, pentru că cea care e imbibată cu apă și cu mucegai, că de multe ori de mucegaiul, Și am mirosul ăla de... își ia miros, poți să-l scoți, problema e că nu se usucă pâsla aia decât în vreo 3-4 săptămâni și aia la soare la 30 de grade vara. Am înțeles. Și nu cred că e convenabil să ții mașina o lună de zile pe dreapta. Pe când te duci la dezmembrare, ai luat alta, am remontat, am curățat, am lăsat la uscat mocheta cea neagră, am pus altă pâslă de desubt, am început, am montat totul la loc și e ca nou. Vine omul dimineața, să spunem, la ora 9 și îți aduce o mașină A doua să zi faci o ia. interiorul. A doua zi dimineața o ia? Urmează, 12, preț? da. Depinde acum, Așa știi cum e. repede? Depinde acum. Păi, eu ți-am zis, Interesant. munca nu înseamnă numai muncă. Înseamnă și scule, și produse, și experiență. Înțelegi? Asta am vrut să-i fac. Adică mie mi-a să demontez un interior 10 minute. Pentru că știi. Păi, înțelegi? Îl visez. Ar trebui să te angajezi ăștia la vamă când scot alea și caută. Nu-mi doresc. Așa, nu? Nu, e prea frig. Da, corect. La mine e cald, e frumos, mi-am amenajat așa ca, Bun. știi, să mă simt confortabil. Din punctul meu de vedere, cred că locul de muncă e a doua casa omului și trebuie să fie plăcut și confortabil. Am, de exemplu, Clar. mai stau cu prietenii, mi-am luat cărți, remi, table, mai stăm acolo, mai jucăm o carte, mai o tablă, mai, Da. știi, vara frumos, Urmatele în viață o petreci la muncă acolo, știi, adică Unde te putem găsi? Fizic. pe strada Calea Bucovinei, numărul 53, lângă Monte Carlo, hala e închiriată de la Lupancu, partea din față, acolo e amenajată, se vede foarte frumos, acolo mă găsesc toți clienții, acolo m-au găsit, acolo mă găsesc, ți-am zis că m-am mutat de la marginea, eram la marginea, după care m-am mutat la Rădăuți. Online, unde ești pe? Online pe pagina de Facebook și Instagram Northside Auto Detailing. NORTH, S de Auto Detailing. Corect. Deci, Așa și pe TikTok mă găsești tot. Numai că nu am apucat prea multe să postez, pentru că știi cum e, când muncești nu ai timp. normal, nu prea ai timp. Nu prea ai timp, da. Păi, în speranța că majoritatea celor ce ne-au privit au înțeles de ce am luat-o noi de la începuturi, ca să arătăm, adică... Oricum, ceea ce am povestit noi azi, am povestit Pe mai mult scurt. pe sărite și pe scurt, Pe scurt. adică Dar ne-am făcut un intro pentru următorul podcast. nu Știi poți că să povestești o viață de om în 20 de Hai, minute, adică în acest mini-studio, cum i s-a mai spus, așa, nimeni nu vine doar o dată. mulțumesc. Înțelegi? Deci nu există, nu avem one way. La noi, tur, ori de câte ori ai ceva nou, ori de câte ori vii cu ceva care ar interesa pe cei care ne privesc. Bineînțeles că facem cunoscut ceva ce în ziua de astăzi Este chiar o avem necesitate, nevoie. este o necesitate și Exact. mai ales igiena, standarde de calitate, cum am spus, acum au crescut. Nu mai e cum era pe vremea noastră când mergeam, înțelegi tu, prin noroi până la școală, printr-un noroi până în gât, te duceai curat și ajungeai murdar la școală și așa mai departe. În școală se făcea focul, ții minte? Fum. Stăteai lângă sobă să te încălzești. Alte timpuri. Da, suntem în... De asta zic, suntem în acum lucrurile s-au mișcat. În ciuda faptului că toți zic că noi suntem în urmă, din punctul meu de vedere, consider că totuși noi am făcut pași foarte mari în față. Și eu cred în tinerii din ziua de azi, nu în toți, în cei care își doresc. Am înțeles. Eu cred într-o schimbare totuși. Doamne ajută. Eu cred că noi putem schimba lucrurile Să și fie așa cum o greșelile. gândești. Să fie așa cum o gândești. Măi, eu sper, știi cum e, și cred. Acum,
fiecare e liber să creadă ce vrea. La voia Domnului. Corect. Bun, în speranța că ați înțeles ceea ce am vrut noi să transmitem astăzi, eu consider acest podcast, îl consider un podcast necesar pentru noi, cei care suntem deținători de mașini. Pentru că fiecare vrem în primăvară să ne facem mașina frumoasă ca să intrăm în vară șmecheri cu ea. Dar nu-i musai în primăvară, tot timpul anului. Corect. În general, tot timpul anului dar zic, ca idee, lucrăm cu așa programări, nu există, Am suntem înțeles. foarte aglomerați. Am înțeles, Știi? știu. Adică clienții, Chiar știu. Chiar clienții chiar așa, și cum am spus, îmi place să onorez comenzile și mă bucur că totuși și le mulțumesc tuturor pentru că au încredere în serviciile noastre și ne sunt alături și ne ajută să creștem și poate pe viitor vorba aia să dezvoltăm, să investim și în tinerii noștri, să mergem mai departe. Doamne Numai ajută. așa putem, uniți. Doamne ajută să fie așa cum o gândești. Eu ce să vă spun, dragilor, decât că mulțumesc, Sergiu, că ai fost în Mulțumesc seara și eu, asta aici. mulțumesc tuturor, mulțumesc. Așa, duminică Ție, de la ora micuțule. 12 îl vom vedea pe Sergiu și îl urcăm pe YouTube. Ce să vă zic eu, Sergiu, încă o dată, mersi mult și sper Mulțumesc să mai și eu, facem mulțumesc încă una. tuturor și ne vedem duminică la 12. Da. Dragii mei, cu voi mă mai văd la următorul podcast. Nu uitați că această ediție a fost susținută de societatea lui Sergiu, de Nordside Auto și de prietenii noștri care ne fac publicitate de la Rădăuți. La Rădăuți. Căutați pagina de Facebook și la fel rețelele de socializare care vi le-a amintit și Sergiu în timpul emisiei. Nu uitați, țineți aproape, până data viitoare, multă sănătate și aveți grijă de voi. Podcast cu Micuțu revine.